Astăzi iarăși am venit la piscină, doar că am venit și cu Laura și cât noi am fost cu Beti și am comandat băuturile, aici au dat drumul la apă la tobogane și Beti n-are răbdare mai repede să se ducă, da? Dar toți copiii au strigat, toți au fost fericiți că s-a dat drumul la tobogane. Am înțeles. Astăzi am găsit cu fetele o piscină nouă pe care nu am știut până acum. Da, deoarece noi înainte stăteam acolo, iar Da, iată, noi înainte stăteam în zona aia după aceste pălării și în această zonă nu prea am venit. Dar da, iar din partea asta arată ca un gard. Da, aici arată ca un gard și noi nu știam că aici de fapt este o piscină cu efect jacuzzi și încălzită. Puțină lume vine aici pentru că aici n-ai voie să filmați, aici doar stai. Aici ai voie doar să stai. Mulți cred că nu știu și eu cred că majoritatea nu știu. Noi de câte ori am venit la această piscină și nici nu am știut de această zonă. Zona aceasta e doar pentru a sta în această piscină fără să înnoți, da, și fără să te bălăcești prea tare, da? Da. Da. Deci este o zonă ideală pentru Laura. Da. Căci piscina este încălzită. Vă simțiți bine, fetelor? Da. Deci o să stăm aici. Hai, fetelor, poftă bună! Pizza e fierbinte. Da. Și dozele sunt reci. Da, perfect. E perfect. Da. Hai, poftă bună! Arată bine, nu? Da. Ce ziceai tu de pizza, Beti? E bună, are mult cașcaval, îmi place. Da? Chiar are mult cașcaval această pizza. Da, îmi place. E foarte gustoasă. Da. Ți-ți place, Laura? Și cam toată ziua am stat cu fetele în această piscină. Și ce e bine că suntem singure. Iată și pe Beti. Da. Și piscina este doar a noastră. Periodic mai vine câte cineva, dar stăm puțin și pleacă. Deci stăm în această piscină minunată pe care am descoperit-o azi. Ce e interesant că noi de foarte multe ori am venit anul acesta la această piscină, dar nu am descoperit-o pe aceasta, nici nu știam că există. Da, acest complex de piscină. Da, stăteam iată acolo. Beti se dădea la toboganele alea. Se pare că iarăși ne apucă furtuna la piscină. Da. Iarăși mai sunt câteva ore, da. Dar vin norii, cei mari. Și alți oameni au venit abia la 4, că era reducere. Și mi imaginez că au apucat nicio oră. Dar nu, că deja soarele tot a apucat să se ducă. Da. Vedem, mai stăm un pic, dar dacă vine ploița, fugim acasă. Umbrelele vor să plece. Chiar așa noroc să ai Beti să te prindă iarăși ploaia la piscină. Măcar de data asta am stat un pic mai mult, fără ploaie. Da, am stat un pic mai mult. Dar bine, bine. Bine, o ploiță bună. Laura s-a dus să se schimbe. Noi mai stăm. Da. Mai sperăm încă la ceva, da? Sperăm să se ducă ploița. Mai avem speranță. Avem speranțe, dar șansele sunt foarte mici. Deoarece chiar ce vântul a început să bată destul de tare. Da, mulți deja pleacă. Da. Toate că mai sunt încă 3 ore de piscină. Oh, wow, da. 3 ore, dar asta e. Dacă n-am avut noroc, ce să facem? Deci acum e. Și iarăși ne-a apucat ploița la piscină. Da, de fiecare dată ne-a plouat. De fiecare dată ne-a plouat. Ăsta e norocul nostru anul ăsta. Da, dar oricum ne-am distrat. Oricum a fost bine că mereu plouă seara. Acum e aproape ora 7, deci e ok. Da, ne-am 6 și un pic. toată ziua.